Te salutăm! Noi suntem Andrei și Anca și ne bucurăm mult să fim la podcastul familiei noastre. Dacă ești acolo și asculți, rugăciunea inimii noastre este ca să fii încurajat de tot ceea ce vom povesti. De la început vrem să spunem că vom vorbi doar despre lucruri cu care noi am confruntat, perioade prin care am trecut. Și dacă te identifici cu anumite momente prin care noi am trecut, ne rugăm ca să fii încurajat, ne rugăm ca să crești. Nu știu în ce moment al vieții tale te afli, dar ia de aici tot ceea ce este bun. Nu vom vorbi despre lucruri pe care nu le cunoaștem sau nu le-am experimentat. Mă bucur foarte mult că pot să am timpul ăsta cu tine. Și eu. Și vreau să te iubesc foarte mult. Și eu te iubesc foarte mult. Am discutat că astăzi vom aborda următorul subiect, care este pe inimile noastre de ceva vreme. De când am ajuns aici în Cluj, am auzit de nenumărate ori cuvântul ăsta sezon. Uh-huh. În ce sezon al vieții tale ești? Și după asta am stat, ne-am gândit și am zis că mai sezon înseamnă perioadă, înseamnă etapă. Și vreau să te întreb pe tine, cum ai vedea tu acum familia noastră? În ce sezon ne aflăm noi ca familie? De descoperim rolurile astea de părinți tineri, probabil, și de părinți, în general. Cred că asta e o descoperire continuă și o recunoaștere a... Bine, identitatea noastră e în Hristos, dar descoperim rolurile astea în care am intrat și încercăm să ne adaptăm și să... lăsăm pe Dumnezeu să scoată o variantă cât mai bună, adică să fim cum vrea El ca părinți, nu cum vrem noi. Chiar când eram în perioada de dating și povesteam despre viitor, ți-ai fi imaginat vreodată toate planurile pe care le făceam noi atunci? Ne gândeam că, uite, cam așa va fi viitorul nostru, vom merge acolo, ne gândeam la copii. Te-ai fi gândit vreodată că vom avea viața pe care o avem acum? Speram, sincer, dar multe lucruri s-au întâmplat peste așteptări. Și dintre noi doi știu că tu ești cel care visezi mai mult și ai rugăciuni mai îndrăznețe și eram așa geloasă că Dumnezeu îți răspunde specific la rugăciuni, oricât sunt de mici sau de mari sau și asta am preluat puțin de la tine. Încerc să preiau mai mult. Ce țin minte că asta am discutat și cred că e un lucru foarte important. Cred că există un Dumnezeu mare și probleme mici sau vise mici sau provocări mici, pentru că în momentul în care crezi că Dumnezeu e mare, El ia toate gândurile pe care tu le ai și le poate îndeplini dacă te vor ajuta. Și țin minte că ziceai că sunt visător, am momente în care merg pe stradă, visez cu ochii deschiși, mă rog, și toată mă mai împiedic. Și îmi dau seama că trebuie să revin la realitate. Dar în toate visele și toate gândurile astea pe care le-am avut amândoi, că practic urma să devenim o familie, am stat înaintea lui Dumnezeu și am zis, Doamne, uite, vrem lucrul ăsta. Și când, în momentul în care Dumnezeu îți dă lumină, undă verde, să mergi mai departe, te cheamă și pe tine să fii părtaș din planul ăla. Da. Și primul gând a fost să fim părinți. Ei, ce s-a întâmplat de atunci? Cum s-a schimbat dinamica familiei noastre? Păi, în primul rând, cred că ne-am simțit mai compleți, adică știam că lipsește ceva, chiar dacă n-am avut mult timp, doar noi doi. Dar cred că a fost, pe cât de frumos și de împlinitor a fost, pe atâta de multe lucruri de descoperit am avut, nu? Și știu că și eu căutam atunci, bine, fiecare are experiența lui, dar... cumva căutam niște lucruri mai concrete despre ce ne așteaptă după ce devenim părinți. Da, și ce interesant e că în perioada respectivă, chiar asta auzeam pe unii pe alții că vorbeau despre, ok, ai prieten sau prietenă, după care te căsătorești și ce se întâmplă mai departe. N-am știut la ce să ne așteptăm. Adică e clar, fiecare se descurcă și Dumnezeu are un plan specific cu fiecare. Doar că, așa, mai aveam nevoie de niște exemple. Clar că nu se aseamănă povestea cuiva cu altcuiva, dar totuși ceva bun sau o frântură din valea cuiva poți să simți cu ei, chiar dacă tu nu poți să simți 100%, dar voiam cumva o părere despre
mai echilibrată, să zic, despre ce urmează după asta, nu de la oameni care, să zic, erau mai fataliști, vai, o să vedeți voi după ce aveți copii, vai, așa, sau cei care o să spuneau că totul o să fie roz, totul o să fie foarte bine, și scrie așa o imagine în care după aceea, când dădeai cu capul de realitate și de ceea ce te aștepta, erau două extreme și nu te regăseai în niciuna. Nu era nici foarte, foarte rău, dar nu era nici lapte și miere. Și atunci nu știai cum să gestionezi și sunt niște schimbări și personale, cred că pe plan spiritual, dar oricum, față de acum, suntem aproape de 3 ani părinți. Cred că am învățat câteva lucruri și am evoluat foarte mult și cred că ca și părinte, cred că am mai zis lucrul ăsta, nu cred că ești vreodată pregătit neapărat 100%, doar crezi că ești pregătit, dar e ca și cum nu știi să noți, dar te aruncă cineva în apă și trebuie să te descurci. Și cam asta este. Și dacă crezi că ești pregătit și dacă nu ești pregătit, cam la fel trebuie să înveți să noți după asta. Și asta e fain, că toată dinamica și cred că maturizarea, sau nu știu, că vreau să te întreb și pe tine, cum te-a schimbat pe tine rolul ăsta de tătic? Că pe mine, ca mamă, și pe mine m-a maturizat foarte mult. Eu mai ales am fost sora mai mică. Eu am fost fratele mai mare. Da, și cumva toată lumea, oricineva era care avea grijă de mine. Dacă nu erau părinții, erau frații, erai tu și brusc eram responsabilă eu, așa în mod direct, da, de un face omuleț, treabă, știi? Și faci o treabă foarte bună, chiar să te apreciam zilele astea. Dacă nu ai fi tu în casă, să ai grijă de copiii noștri, apreciezi că copiii noștri tot timpul sunt îmbrăcați, bine, le dai de mâncare, te investești acolo, dar îmi place să văd că lucrul ăsta de parenting, că ești mămică, nu vezi ca o corvoadă, nu-l vezi ca o povară și tot timpul ești cu zâmbetul pe buze, nu tot timpul, în sensul că mă refer la atitudinea pe care o ai, modul în care îți investești viața ta în ei. Mă uitam la, și chiar asta citeam din Biblie, este o binecuvântare să fii părinte. Chiar una dintre gândurile pe care le spune Dumnezeu la începutul Bibliei este: creșteți, înmulțiți-vă și stăpâniți pământul. Când spune de acolo de a vă înmulți, înseamnă de a vă multiplica, de a avea copii. Este o mare binecuvântare. Dar, tot în același timp... Și mai ales dacă Dumnezeu îți face chemarea asta, cred că e cea mai mare binecuvântare. Copiii trebuie lăsați în mâna Lui în fiecare zi. Adică oricât de bine te informezi, oricât de bine faci lucrurile. Asta e o lecție pe care o învățăm zilnic. E lecția credinței. Pentru că, repet, mă întorc la perioada în care eram singuri. Doar pe noi trebuia să ne gestionăm. Doar lucrurile pe care noi le făceam individual. Dacă vezi că mai apare un omuleț, doi omuleți în familia ta, realizezi că nu e chiar așa. Că, de exemplu, la copil nu-i spui stai într-un loc și rămâi acolo cum îți spun eu. Nu, crește, se maturizează, se dezvoltă, începi să pun întrebări. Da, clar, pe limba lui, nu poate să vorbească coerent. Dar îți dai seama atunci că, hei, ai nevoie de înțelepciune de la Dumnezeu. Și atunci trebuie să fii împreună. Da, cred că asta mai spuneam, cred că e foarte important ca perioada aia, când devii părinte și ești chiar la început, cred că e foarte important să te înconjori de oameni care se roagă pentru tine, care cer o protecție peste tine, peste familia ta și care te încurajează, nu cei care te descurajează sau abia așteaptă să spui cât-i greu. Sau, da, știam eu că o să-ți fie greu, știam eu că o să... Așa, da. Pentru că nu te ajută cu nimica și, da, este o perioadă de adaptare și foarte important este să nu te compari chiar perioada de început după ce ai născut cu o mamă care a născut deja de un an, de doi ani, care ea deja este în altă perioadă, tot așa, din toate punctele de vedere. Eu știu că am văzut diferențe majore spre bune de la o zi la alta, dar dacă era să fac calculele după ceea ce simțea ziua respectivă, să zic că tot așa ar fi fost foarte foarte departe de realitate și aș fi devenit o povară pentru tine, pentru copii. Și asta, Dumnezeu cred că îți dă înțelepciune dacă rămâi lângă El și dacă te rogi specific ca El să lase lângă tine oameni care să știe să... Și...
să te încurajeze după voia lui și să te ajute. Mai este un lucru, chiar zilele astea povesteam, despre ideea asta de comparație. Da. Astăzi avem un mare impediment, și anume social media. E un lucru foarte bun, da, dacă știi să-l folosești cu cap. Dar sunt și anumite persoane care, de exemplu, folosesc social media doar pentru a se compara cu alții. Uh-huh. Nu zic că acolo nu ne punem cu toții poze faine, videoclipuri faine, dar disclaimer, viața nu este așa. Da. Sunt momente, da, nu cred că trebuie să-ți plângi tot timpul sufletul pe social media, nu cred că trebuie să fii mereu deprimat și să faci postări plângăcioase, dar cred un lucru, că viața de pe social media nu este 100% viața reală. Și atunci poți să ai tentația, și eu ca tată, nu doar pentru o femeie sau una care este mămică, mă uit la unii tați, mă uit cât a realizat omul ăsta, uite ce a făcut el. E chiar așa. Uh-huh. Fiecare are zile negre, zile bune, dar cred că lucrul pe care l-am învățat ca familie este să nu ne comparăm cu alții, ci să ne uităm la noi. Încă învățăm, cred că fiecare trebuie să vegheze. Absolut. Pentru că gândurile astea tot îți vin din când în când. Tot timpul. Cumva că alții au făcut mai mult sau că sunt mai buni decât tine sau alții se descurc mai bine sau uite, ei sunt făcuți să fie părinți, eu nu, că astăzi nu mi-a ieșit nimic bine. Da, corect. Și într-adevăr sunt zile în care totul iasă pe dos. Oricât de bine ți le faci dinainte, efectiv atunci copilașul are cu totul altă stare toată ziua. Și, nu știu, cred că înveți și la lucrurile prin care treci cu ei, vaccinuri, răceli, lucrurile astea care să zic că sunt normale, tot timpul și eu când treceam prima dată pe acolo, plângeam odată cu ei, că nu știam ce mă așteaptă. După aceea deveneam foarte bine, mai puternică, știi, de adică la o altă. Ce am apreciat atunci mult la tine a fost tocmai lucrul ăsta, uite, nu m-am mai confruntat cu experiența asta până acum. Nu știu ce înseamnă, dar ai ajutat-o pe sora ta cu ei, a fost foarte frumos. Da, e diferit. Dar când ești părinte, când e copilul, când e plodul tău. Da. Și îl vezi pe el că suferă sau îl vezi pe el că e bucuros, parcă o parte din tine se bucură. Da, tu ești prin el, adică da, cumva când dai nepoței, știi, doar dacă e ceva greu, îi duci la părinți și atunci nu e responsabilitatea care te lovește prima dată pe tine. Dar asta și ziceam că contează foarte mult sprijinul soțului, asta în primul rând. Apoi, dacă ai ajutoare, măcar din când în când ajută. Doar, cumva, eu asta spun, trebuie să conștientizăm că la sfârșitul zilei tot responsabilitatea noastră este. Adică, da, e foarte fain dacă ai ajutor în fiecare zi, dacă așa. Dar tot trebuie să știi sau să încerci să te descurci cu soțul tău. Da. În toate, adică să aveți un plan, să aveți responsabilitățile împărțite bine și... Cred că chiar atunci când eram în perioada de la început, urma să se nască primul nostru copilaș. Ai spus un lucru zilele astea când aveam timpul nostru, care mi-a rămas. A fost așa de important, hai să ne aducem aminte, a fost așa de important atunci ca să avem grijă cu ce oameni înconjurăm. Da, noi trebuie să fim conectați cu Dumnezeu, să citim din cuvântul Lui, să ne rugăm să vedem ce lumină primim noi direct de la Dumnezeu, dar oamenii cu care tu te asociezi, oamenii cu care tu te înconjori, atunci e important, pentru că ei pot să schimbe o anumită stare. Și am văzut două categorii de oameni, de obicei voi femeile vorbiți mai mult, noi bărbați vorbim de alte lucruri, am văzut anumite femei care veneau la tine și te încurajau. Știam, măi, primul copil, e o binecuvântare de la Dumnezeu. Pune-ți mâna pe burtică, roagă-te pentru el, pune-i muzică, rostește, proclamă binecuvântări peste el. Da. Dar erau și alți oameni care erau foarte fataliști. Și cred că asta ar fi un lucru care, că ne-au mai întrebat unii alții, strict ideea asta, când ești atunci la început, ce să faci? Atunci la început trebuie să ai grijă lângă cine stai, trebuie să ai grijă cu ce te încarci, pentru că tu stările respective le transmiți mai departe la copilul tău. Da, și oricum tu trebuie să te ridici și să vezi cum să gestionezi, pentru că toate lucrurile astea nu te ajută, dar un lucru care cred că e foarte important e totuși, oricât de bine știi dinainte, când ești la primul copilaș, totuși e diferit, adică oricât de bine îți faci temele, tot puțin simți rămâi că... Rămâi surprins și te ia puțin panica, puțin mai mult.
cel puțin în cazul nostru așa a fost. Știu că cu Esme am fost mult mai relaxați, știam cine așteaptă, erau și apropiați de vârstă, tot a fost diferit. Și nașterea și lucrurile care au venit după asta. Și contează mult, contează mult cum îți revii din punct de vedere fizic și sprijinul chiar de după perioada aceea, că după aceea, după, și după 3-4 luni, cam majoritatea spun că își, adică lucrurile merg pe un făgaș, intră pe un făgaș normal, să zic. Și referitor la sezonul ăsta, de când urmează să ai copii, da, ce e foarte important și aici pentru cei care vor avea copii, noi vă spunem ce am înțeles noi pentru noi că este important, este o biserică sănătoasă. Și când mă refer la asta, mă refer la o biserică care iubește copiii. Mm-hmm. Nu doar declarativ, noi iubim copiii, noi credem în valoarea copiii. Nu la asta mă refer. Ci o biserică în care vezi că e centrată și pe ideea asta de copii, să aibă programe pentru copilași. Da, să se ocupe de ei, să fie persoane care chiar își investesc viața pentru ei și te ajută. Și asta am văzut și noi și cu Chris, acum că e mai mare, vine cu cântecele, vine cu istorioare, vine cu plăsuța lui, cu lecția de ziua respectivă. Da, și acum altfel vezi când cineva face ceva pentru copilul tău, deci apreciez mai mult. Eu tot timpul spun că cununa în cer a celor care au chemarea asta de a sluji copilașii o să fie foarte mare, pentru că acum știm cât de mult îi implică și mai ales pentru că sunt copilașii tăi și oricine investește ceva bun în ei, cuvintele de mulțumire sunt foarte puține. Și chiar Iisus spunea un lucru, ca să vezi ce important este raportarea noastră față de copii. Era un moment în care Domnul Iisus Hristos era foarte plin de, cu lucrarea Lui. Veneau oameni la El să fie vindecați, El predica. Era un mediu foarte tumultos și la un moment dat vin niște părinți cu copiii lor și roagă pe Iisus, ei, roagă-te pentru copilașii noștri, și ucenicii dau la o parte. Și n-a spus niciodată ce a spus Mântuitorul: lăsați copilașii să vină la mine și nu-i opriți, că sunt părăcia cerurilor, este celor ca ei. Și mă gândeam, măi, Iisus prețește copilașii. Când mă uit acum la Chris, văd cum spune tot timpul, deci nici bine nu s-a terminat biserica, ajunge ziua de luni, urmează ziua de drum și după aia spune: tati, church. Da. Jesus, church. Era church. Marți, tati, church? Și face așa ochii mari. Așteaptă, da. Și am înțeles că deși... Să meargă la kids. Să meargă la kids sau să fie la worship, timpul de laudă și închinare prin muzică. Cu cât conștientizează el cu mintiuca lui, de copilaj mic, simte că acolo este prezența lui Dumnezeu. Dar de ce? Când vede... Pentru că noi facem asta și acasă și facem zilnic și citim cu el și îi place mult și cântecele mai și tot. Mai citește el acum, ia Biblia. Dar asta zic, că și la biserică el simte că e ceva special, pentru că îi place acolo, este comunitatea, îs copii. Dar chiar ai observat un lucru fain legat de comunitate. Noi salutăm oamenii, ne îmbrățișăm. Da. Ce face el? Dă mâna cu toată lumea. Dă mâna cu toată lumea. Ce pace! Da, am învățat și el cuvântul, pace ai. Da. Pace. Stăteam și mă gândeam, măi, uite, tocmai perioada asta, când copiii sunt mici, nu, domne, că o să crească, e mari și atunci e important. Nu. Câteva mini-concluzii. Cred că fiecare perioadă contează, acum, sincer, da. Câteva mini-concluzii. Deci, strict pentru sezonul ăsta de copii mici, ce am înțeles noi până acum. Și foarte important să înțelegeți că astea nu sunt doar părerile noastre. Astea le-am văzut la părinții noștri, astea ne-am văzut la alți oameni care au trăit cu Dumnezeu și ne uităm la modul în care Dumnezeu le-a crescut copiilor. Da. Deci nu noi le-am inventat. Noi redescoperim roata care a fost certificată de alții și funcționează. Nimic nou sub soare. Nimic nou sub soare. Este că valoarea cuvântului și a rugăciunii trebuie să fie nelipsită. După asta, oamenii cu care te înconjori. Deci mai întâi ai cercul restrâns, care este doar în familie. Da. După aia ai următorul cerc, care este mai departe. Care sunt următorii oameni, următorii prieteni prin care vrei ca ai tăi copii să crească. Da. Și, bineînțeles, biserica, fără de care nu se poate. Pentru că asta stăteam și îmi puneam în minte. Ce fain este să îți crești copilul într-un mediu sănătos și în momentul în care el va crește și va ajunge mare, tot timpul va asocia, măi, biserica
e un loc frumos, este un loc unde pot să mă bucur. Dar unde dacă... am prieteni. Da, unde asta am prieteni. Contează. Da. Da. Cât sunt copii, asta zicea cineva, că e foarte important să aibă prieteni, pentru că ei așa asociază. Bine, nu, nu neapărat în primul rând, dar contează mult. Tu m-ai întrebat pe mine ce s-a schimbat în viața mea, ca da. Tată, ca soț. Simt că iubesc mai mult, te prețesc mai mult, de copii nu mai spun. Am primit o supraputere în care mă sacrific mai mult. Dar vreau să întreb și pe tine. Ce-a schimbat asta în viața ta? Ca mamă, ca soție, faptul că avem acum doi copilași. Și faptul că vine ziua lui Chris și face 3 ani de zile. Nu-mi vine să cred că timpul a zburat. Chiar săptămâna trecută ce mi-a făcut un an și 3 luni, așa-i? Prințesa mea. Da. Păi, la fel, pot să zic că m-a maturizat mult mai mult decât eram înainte. M-a responsabilizat, m-a smerit foarte mult și am văzut că nu cunoștințele mele și comparațiile, că el ar face una sau alta sau ar avea una sau alta pentru că eu am făcut. Și, nu știu, am simțit așa o altă reverență înaintea Domnului și am venit înaintea Lui cu, nu știu, o atitudine pe care n-am mai avut-o până atunci. Adică, nu știu, chiar îl rugam cu toată inima să mă ajute în rolul ăsta, dacă El a îngăduit să fiu mamă, să fiu o mamă de care El să se bucure, nu... să mulțumesc pe cei din jur, nu să fac niște lucruri doar pentru că trebuie să făcute, da. Să fac toate ca pentru gloria lui Dumnezeu și să fac cu toată inima și cred că fiecare mamă se luptă cu lucrul ăsta, să nu clevetească când devine foarte greu, când cred că mamele au astea, lucrurile astea cu care se confruntă oboseala, în primul rând, da. De unde pot să apară anumite tensiuni, singurătatea, pentru că sunt toată ziua acasă cu copiii, nu mai sunt așa de mult căutate, pentru că toată lumea se gândește că ele sunt ocupate, că doar sunt cu copilașul și așa, și tot făcând același lucru, cumva viața ta intră așa pe un făgaș care tu îți dai seama că nu mai ai o anumită libertate pe care o aveai înainte, cum o înțelegeai tu că o ai. De asta vorbeam de sezoane, că e foarte important să înțelegi că asta e o perioadă în care copiii sunt mici, nu o să fie așa la nesfârșit. Asta a fost un lucru care ar trebui și eu să mi-l amintesc mai des. Ok, nu o să fie așa tot timpul, nu o să fie așa tot timpul, e o perioadă, trebuie să mă bucur de ea. O să mai ieșim și noi la date mai des, peste dar trebuie un să, timp. Uite, e important că dar important acum le strecurăm cum putem, nu? Aici e important un lucru legat de date. Când ai copii, și vreau să te apreciez că faci o treabă foarte bună, mereu când n-ai știut ceva în ceea ce înseamnă copii, te-ai documentat, te-ai rugat. Da. Și nu ai stat toată să spui, băi, nu mă descurc să fac lucrul ăsta. Și chiar asta m-a apreciat mult, că chiar în perioade prin care noi trecem și, apropo, sunt perioade grele, nu-i totul perfect când ești părinte, mai ales la început. Este te simți și foarte neajutorat, probabil. Da, este un proces din asta așa, care tot în ascensiune tot crește, în sensul că trebuie să înveți foarte mult. Da, cred că toți am trecut pe acolo. E ok, e o perioadă. Da, și e ok să nu fii ok. E ok să ceri ajutor atunci. Da. E ok să-i zi în care doar plângi, da. Să te descarci, că asta e. Și am avut zile așa și... cred că o să mai am, bineînțeles, dar contează să te ridici, să fii... să cer Domnului putere în fiecare zi. Da, și asta vreau să spun că apreciez mult la tine, că atunci, tu mi-ai spus chiar înainte asta, mi-ai spus că uite, rolul unei mame, spuneai tu, că este ca să aibă cea mai mare grijă de copii când îți mici, toată viața cât poate, dar când îți mici, atunci impactul lor este cel mai mare. Da. Ea poate să influențeze ca eu, ca tată, să pot să fiu acel furnizor pentru familia noastră. Să pot să aduc pâinea acasă, cum s-ar spune. Da. Să pot... Și perioada prin care noi am trecut în acești 3 ani de zile a fost ca un carusel. Da, deci, sunt prea foarte multe, da. Foarte multe într-un timp atât de scurt, dar ceea ce apreciez, ca să-mi termin aprecierea, era tocmai lucrul ăsta, că apreciez că nu că n-ai pus presiune pe mine, dar ai înțeles
timpul în care suntem, sezonul în care suntem. Andrei, este o vreme în care trebuie să înveți, chiar atunci am schimbat domeniul da. De activitate și asta un... Eu zic că ne-am susținut reciproc. Da, la da, fel, da, da. Tot timpul. Adică nu existat să nu ne susținem unul și de exemplu, că vreau să fiu foarte, am zis că vom fi transparenți, vom fi autentici. Există momente în care Anca nu dormea mai toată noaptea și trebuia să vadă de cel mic, dar mă lăsa pe mine să dorm 4-5 ore ca să pot următoarea zi să fac lucru, da. Ca după lucru să pot să învăț ceea ce trebuie să învăț ca să cresc în domeniul în care da. Sunt. Și sunt perioade de sacrificii, nu vei face lucrurile astea toată viața. Iar cei care au trecut da. Prin experiențele astea vor înțelege. Și odată nu mi-ai reproșat că, dar de ce nu vii tu acum să dormi, ca să stai eu așa, că nu poți să mai merg în oraș sau nu poți să mai fac. Da. Și am înțeles că, uite, sunt sacrificii pe care le facem intențional, voit, ca Dumnezeu după asta să ne ducă mai departe. Da. Și când uiți acum în trecut, și s-au meritat toate lucrurile astea. Absolut, 100%. Sunt perioade mai grele, dar toate trec și tot timpul când, dacă te agăzi de Dumnezeu, îți dă înțelepciune ce să faci. Indiferent câte cărți citești, câte cărți de parenting, câte păreri în stânga și în dreapta, Dumnezeu îți dă înțelepciune și mi se pare că asta e frumusețea, pentru că și oricâte păreri ai citi, fiecare copil e diferit. Și până la urmă tot subiective. Trebuie să lași Duhul Sfânt să spună specific ce trebuie să faci pentru copilul tău. Și noi ca copii, iarăși ca părinți, cu copiii noștri care sunt foarte diferiți. Da. Putem să auzim 100 de povești și pentru ei să nu funcționeze. De asta cred că, da, trebuie să te încurajezi și să ceri păreri și să cauți, dar în final cred că Duhul Sfânt îți deschide mintea și spune ce să faci. De asta e foarte important să rămâi conectat în fiecare zi cu Dumnezeu ca să știi ce să faci. Și mi-a mai plăcut un lucru mult la tine, să țin minte de când s-a născut primul copilaj, mai veneau oameni să te întrebe pe tine, hei, cum ai putea să-mi dai un sfat pentru copilul meu și urmează să nască acum, prieteni de o seamă cu noi. Da. Mi-a plăcut foarte mult atitudinea și ceea ce spuneai, că, uite, asta funcționează pentru noi. Da. Asta este povestea noastră, dar nu putem generaliza. Sunt anumite principii da. Bune pe care vă încurajăm să le faceți, dar fiecare copil e diferit. Da. Fiecare poveste diferită. Pentru că noi, neavând atunci, noi eram singuri aici. Că au mai venit părinții câteodată, că stau în orașe diferite, s-au fost altceva. Da. Dar noi a trebuit să ne descurcăm singuri. Pe când alții au avut, de exemplu, o mamă care a ajutat. Și ceva cu totul și cu totul diferit. Și am înțeles că în perioada respectivă nu puteam să dăm sfaturi, să spun, băi, faceți ca noi, ca așa. Nu, nu, nu. Exact ceea ce ai spus tu. Dumnezeu îți dă o înțelepciune. Aparte. Da, fiecăruia în funcție de perioada în care e și de ajutorul pe care l-are în jur, cred că asta e cel mai important, pentru că, cum ai zicea și tu, nu se poate generaliza nimic. Da, corect. Și de asta, lucrurile specifice care Dumnezeu ți le dă și pe care tu le ceri, nu există răspuns mai bun. Și chiar tu, amândoi ascultăm podcasturi. Uh-huh. Tematice, eu în domeniul meu și chiar legate de Biblie, legate de business, tu în domeniul tău mai mult ca parenting. Uh-huh. E atât de mult content. Mă refer podcasturi lumești care sunt bune ca sfaturi, dar conexiunea pe care noi avem ca creștini da. Este cu totul diferită. Pentru că asta citeam zilele trecute amândoi din Proverbe. Una este să ai înțelepciune de la Dumnezeu da. Și alta este să ai inteligență sau da. Pricepere. Uh-huh. Și pricepere. Priceperea poți să ai. Citești foarte multe cărți care îți spun acolo, fă asta, fă asta. Și sunt multe sfaturi foarte bune. Da. Dar asta nu-ți certifică că al tău copil va fi da. Foarte dezvoltat. Tot este o anumită smerenie și asta cred că ține foarte ce mult. Ce e harul lui Dumnezeu? Asta am văzut. Harul lui Dumnezeu peste toate lucrurile. Da. Da. Și care harul, bineînțeles, trebuie să spun că l-am învățat de la tine. Și l-am experimentat foarte mult în căsătorie. Da, când Dumnezeu te schimbă, înțelegi că e doar datorită harului, da. E ceva nemeritat. Și era o perioadă în viața mea în care chiar mă rugam, Doamne, dă-mi răbdare. Uh-huh. N-am știut ce am cerut Dumnezeu. Da. Pentru că în momentul în care cer Dumnezeu... Mi-a primit doi copii și o soție.
Doi copii și o soție. Și ideea este tocmai asta. Când îi cer lui Dumnezeu un anumit lucru, el îți va răspunde la lucrul respectiv, dar după modul în care vrea el. Rolul ăsta de părinte, tot timpul așa l-am văzut, ca și cum te urci într-un carusel din care nu te mai dai jos. Da, adică da. Nu mai poți să zici gata, după ce trece asta, gata, mă așez și o să fie bine, totul așa. Adică nu mai, te-ai așezat și te descurci. Și adică vine o perioadă înveți în care mers, lucrurile știi? Vor fi mult mai line. Probabil că va veni, nu știu, când o să aibă vreo 20 de ani, nu știu ce tinerei o să fie, o să fie alte provocări, într-adevăr. Dar asta am văzut, că nu mai există liniștea aia sau relaxare neapărat dinainte. Și cred că ăsta a fost unul care s-a întâmplat. Cred că ne-a apropiat mai mult de Dumnezeu, nu? Ca și dependență, am fost mai dependenți de El. Păi uite, cumva gândește în mod conștient. Gândește puțin, noi suntem acum într-o lume care e tare ciudată. Deci da. Știți acum că se repetă așa de mult. Cred că cea mai ciudată de până acum. Da, o să vorbim și de subiectul ăsta altă dată, dar cei care fac propagandă. Da. Că vă vom lua copii, că te uiți la desenele care sunt acum online, deci nu poți să-ți mai lași copilul să se uite la o anumită desen, trebuie să fii acolo tu cu da. El să vezi dacă ideologii stupide, te doare capul. Uh-huh. Cum poți să-ți protejezi tu copilul în lumea asta doar prin educația ta? Cum poți să-ți protejezi tu și să-l ții acolo? Că nu poți să-l ții doar într-un incubator, că vine un moment în care stai și te gândești și spui ce se va întâmpla când va pleca de aici. Da. Dar ce am început să facem, și asta știu de când erau mici, am luat sfatul altor oameni care au trăit cu Dumnezeu și ne-au zis, rugați-vă pentru copiii voștri. Da. Proclamați lucruri peste ei, citiți-le cuvântul lui Dumnezeu. Dar la început a fost foarte greu, pentru că mai tare, mai mult plângeau. Asta e viața când ai un copil mic. Da, sau la început când știu că era lucrul s-a venit odată chiar când avea Chris până în 2 luni. Și am venit așa plângând și am zis că e ora 12 și eu nici nu m-am spălat pe dinți, ține-l. Da, da, da. Și asta nu s-a mai întâmplat, adică sunt lucruri care se întâmplă la început și da. Cred că toată lumea n-a mai făcut un duș de câteva zile, n-a mai, toată lumea a trecut pe aici. Da. Dar acum, da, copiii dorm, ne spălăm pe dinți, dar sunt alte provocări, într-adevăr. Da, și încetul cu încetul începi să ai o rutină din asta sănătoasă, dar lucru pe care vreau să-l subliniez, tocmai în lumea asta în care trăim, o lume fără Dumnezeu și asta, în această lume ne-a lăsat Dumnezeu. Da. Și creștinii sunt acei oameni care luminează, și strălucesc. Pentru lumea asta eu pregătit Dumnezeu da. Pe copii. Asta am vrut să spun, deja mi-ai luat cuvintele. Da. Dacă noi nu cerem înțelepciune de la Dumnezeu pentru ai noștri copii, spunem, Doamne, cum putem să creștem? Da. Pentru generația asta în care sunt. Pentru da. Că stau și mă gândesc, generațiile noastre s-au confruntat cu unele probleme. Da. Generațiile copiilor de acum sunt cu totul altele. Da. Da, rădăcina, aș putea spune, și natura și e cam la fel. Și nu cred că ajutăm dacă îi compătimim tot timpul. Nu. Vai, în ce lume v-ați născut, vai. Deja noi, așa, noi proclamăm peste ei o anumită frică, o anumită... se simtă ei inconfortabil. Da, că, proiectăm peste ei. Da, proiectăm niște lucruri care nu-i ajută cu nimic, ba chiar îi încurcă foarte tare. Aduți aminte ce spunea apostolul Pavel lui Timotei. Vremurile din urmă, și este foarte important să meditezi la lucrurile astea, vremurile din urmă vor fi vremuri grele. Ei, acolo da. Grele înseamnă drăcești. Da. Nu-i spune Pavel lui Timotei, du-te și stai singur într-o cameră, da. Du-te și segregează-te, pune-te deoparte. Nu, nu, spune, fii pregătit, da. Fii vigilent, veghează, strânge cuvântul tău în inima, strânge cuvântul lui Dumnezeu în inima ta. Cum își va păstra, după să citesc din psalm, cum își va păstra tânărul da, curat, care, îndreptându-se după cuvântul său? Da. Ei, uitându-mă acum la copiii noștri, spun că, Doamne, avem nevoie de tine. Doamne, avem da. Nevoie de înțelepciune și de la tine. Și în final e harul lui Dumnezeu, 100%, dar cumva trebuie să-ți faci și tu partea, trebuie să știi că ți-ai făcut și tu partea și ai investit lucrurile astea în ei. Și plus că este porunca lui Dumnezeu. Dar tot timpul trebuie să ne aducem aminte că nu-i meritul nostru. Da. Tot ceea ce e bun în ei și ceea ce Dumnezeu lucrează în inimile lor. Și cred că lucrează deja. Deci, potrivit, ca să sumarizăm acum, să concluzionăm înainte de a citi și un gând, perioada din viață în care suntem acum este o perioadă de parenting la început. Da. În care învățăm să jonglăm cu lucrurile. Uh-huh. Este o perioadă... Doi
cu doi copilași micuți. Da. Este o perioadă foarte frumoasă, e o perioadă provocatoare. Și este o perioadă în care ne uităm și spunem, Doamne, dă-ne înțelepciune cum să creștem copiii pentru cer. Da. Dar în același timp să aibă impact în, în lumea asta. De ce este important ca să identifici perioada în care ești? Pentru că cred că îți ia mult din frustrările la care frustrările care te cuprind atunci. Și când stăteam în biserică cu copiii pe hol, eram așa gândită și cred că toți părinții care au copii așa micuți, alergam după ei pe hol și ne gândeam când o să stăm și noi să ascultăm predica cap-coadă sau da. Să stăm un program de la început până la sfârșit, tot ieșind după ei ne așezăm, iarăși ne ridicăm, iarăși ne așezăm, iarăși ne ridicăm. Și știu că mi-a ies așa într-o zi când eram așa descurajată că nu ar fost ea așa de cuminți cum am așteptat eu și de obicei sunt cuminți când te aștept să fie cel mai rău. Și mi-a zis, asta e perioada, draga mea, asta e perioada, stăm, ascultăm de pe hol, o să crească cu timpul și o să stăm în biserică și atunci o să ne fie dor de ei micuți. Și de asta cred că Dumnezeu vrea să ne bucurăm de prezent și să cerem. Cred că de asta am mai amintit de versetul ăsta, să faci cu toată inima și ca pentru Domnul tot ceea ce faci în fiecare perioadă. Adică nu o să fie o perioadă care, ok, acum pot să fac mai cu toată inima, înainte nu. Da, și mai gândește-te la un lucru. Ce bucurie să știi că sunt în casa lui Dumnezeu și da. În un alt loc. Da. Că am mai auzit lucrul ăsta, nu-s deloc de acord cu el, cel puțin pentru familia noastră, niciodată nu vom face. Și de asta subliniez lucrul ăsta. Nu-mi voi lăsa copiii într-un loc doar pentru că la biserică se plictisesc. Nu există. Vreau să fie acolo cu noi. Și da, sunt momente în care, de exemplu, copilașul nostru Chris e foarte energic. Da. Au fost momente când am ieșit cu el din biserică, din respect pentru ceilalți și din nenumărate ori am făcut lucrul ăsta, dar ce am făcut? Mi-am pus live-ul pe telefon. Și asta e un lucru foarte fain, că biserica noastră dă live și ascultam predica seară, afară. Și altceva, a fost și comunicarea asta dintre noi doi. Au fost momente în care tu mi-ai spus, băi Andrei, am nevoie să stau în doarmi esme, am nevoie să stau în biserică, să ascult cuvântul Dumnezeu. Da. N-am comentat nimic și am înțeles, dar au fost și momente în care am spus și eu, uite, a fost o săptămână grea, ai putea să te duci tu cu ai noștri copii și asta mi-a plăcut mult. Îți aduce aminte când perioada de dating, aveam timpul ăla, stăm la cafe, să citim afară, în oraș. Când ai copii, nu vei mai avea acest timp. Nu mai avea, vei mai avea luxul ăsta. Dar cred că și te schimbi, în sensul că tu îți imaginezi date-urile înainte, numai mergând în oraș și având totul așa pregătit, exact cum vezi pe internet. Dar noi, mai ales cum sunt copiii mici, nici nu pot să spun neapărat că mă bucur cu toată inima să fac lucrurile dinainte, pentru că ești tot cu gândul la ei. Și ce am observat pentru noi, probabil date-urile cele mai faine, erau seara după ce se culcau ei și aveam timpul nostru și povesteam, asta știu că am avut de când ne-am căsătorit și povesteam până târziu, doar că acum suntem într-o perioadă mai obosită. Și atunci le-am... Și mai regretam dimineața. Da. Băi, nu o să mai fac așa și iarăși. Da. Și atunci era fain că nu ne terminam poveștile și stăteam și ne bucuram, dar pentru noi ăsta era superlativ, adică ceva mai frumos de atâta. Nu se putea, nu ne-am fi simțit mai bine să mergem noi, nu știu unde. Și de asta zic că pentru perioada asta cred că am trăit superlativul, pentru că am înțeles că putem să le facem, doar că sub o altă formă, nu cum le știam înainte. Câteva versete pe care aș dori să le citesc cu, cu referire la sezonul în care te afli. Poate că tu nu ești într-un sezon în care ești tânăr părinte sau poate ești într-un sezon de dating, poate ești într-un sezon de căsătorie. În oricare etapă a vieții tale ai fi, sunt câteva principii pe care noi le punem la inimă și ne rugăm ca Dumnezeu să ne ajute să le îndeplinim. Pentru toate există o vreme. Și citesc acum din Eclesiastul, din capitolul 3. Pentru toate există o vreme și orice lucru de sub ceruri își are timpul său. Un timp pentru a te naște și un timp pentru a muri. Un timp pentru a planta și un timp pentru a smulge. Un timp pentru a ucide și un timp pentru a vindeca. Un timp pentru a dărâma și un timp pentru a construi. Un timp pentru a plânge și un timp pentru a râde.
Un timp pentru a jeli și un timp pentru a dansa. Un timp pentru a arunca cu pietre și un timp pentru a strânge pietre. Un timp pentru a îmbrățișa și un timp pentru a fi departe de îmbrățișări. Un timp pentru a căuta și un timp pentru a pierde. Un timp pentru a păstra și un timp pentru a arunca. Un timp pentru a rupe și un timp pentru a coase. Un timp pentru a tăcea și un timp pentru a vorbi. Un timp pentru a iubi și un timp pentru a urâ. Un timp pentru război și un timp pentru pace. Toate gândurile astea pe care le-am citit, practic îți arată că în orice sezon al vieții tale te afli, și cred că asta e important, da, că ești în sezon de creștere, că ești în sezon de învățătură, că ești în sezon de creștere de copii, de familie și mai departe, trebuie să stai aproape de Dumnezeu. Da. De ce? Pentru că omul care pe verticală are o relație personală cu Dumnezeu va ști ce să facă pe orizontală. Amin. Bebe, mulțumesc foarte mult pentru timpul ăsta și abia aștept să vedem ce o să discutăm mai departe la acest podcast în familie. Până data viitoare, noi am fost Andrei și Anca.